Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o tocăniță de aripi, de pui. Costel e la lucru, dacă Costel era acasă, făceam grătare. Dar, că așa timp fain e, dar așa pentru că el e la lucru, am zis că fac o tocăniță, de asta mi-era mie dor, și o mămăligă. Numai bine, pe când vine el de la lucru, e gata și tocănița, fier și mămăliga. Am aici vreo 3 cepe mici ce le-am avut pe aici, rămas în șpaiț de când am plecat. Zic, stai că le fac eu pe astea. Și știu că azi e duminică, toată lumea mâncă grătare, fripturi, dar n-are rost. Că nu mâncăm, mai bine fac așa ceva ce mâncăm. Dacă era acasă, făceam câteva grătare. Avem și mici, avem și carne, și cârnăciori, și avem de toate. Dar așa nu, grătarele nu știu dumneavoastră, dar mie nu mi le plac, numai atunci când îs calde. După aia mie nu mai mi le plac. Am pus și roșie și ca unul să-i bag smântână, o să fac. Fac din aia așa cu smântână tocănița. Împingușă, cum îi zicea mama mea. Așa spunea. Și eu am mâncat la micul dejun, bineînțeles pe la 11. Și am zis numai bine până vine el de la lucru, o să-mi fie foame. Dacă vă arăt ce am mâncat, o să râdeți de mine. Dar de asta mi-a fost dor. Am mâncat cu roșii, cu brânză. Dacă mă duc să vă arăt, măcar să aveți de ce râde. Știți când am făcut costița asta afumată? Vedeți? Și din asta am mâncat. Că e numai carne, n-are... Și mi-am tăiat. Și din asta am mâncat. Și cu brânză de oaie. A fost ea mai sărat un pic, dar punem ceapa aici. Așa, să tai și usturoiul, dar usturoiul nu-l pun tot acum. Că o să mă duc să-mi aduc sare aici, că nu prea am. Cred că o consumat-o și nu mai adus alta la loc. Eu fac cu sare din aia mare, gătesc. Aici un cățel de usturoi îmi las, că mi-am scos ardei copți să-mi fac salată. Și aia o să fac. Mă mai tai aici mai ăsta mic și ăia doi las, pun la sfârșit la tocăniță, ca să nu-și piardă gustul. Asta oricum se topește, dar bine, la noi în Arad de obicei duminica e cu supă, cu... Merg la unde eu m-am născut, la Becicherec, are aici meniu, supă, friptură, dar la noi aici nu. Se mai mănâncă și ce vrei. Așa, unde avem boiaua, o să pună și foarte puțină pastă de roșii. Nu las ceapa mult să se călească. O să pun imediat, că mai bine pun apă și cât fierbe să se fiarbă așa. Așa, punem boiaua. Și în momentul ăsta pun și aripioarele.
Aveam și pulpe, dar mie îmi plac aripioarele foarte mult. Am zis, mai bine îmi fac eu aripioare. Asta e o rețetă atât de simplă, mama mea o făcea tot timpul când tăia pui din curte. Bineînțeles că are alt gust, dar nu avem ce face. Mai fac și eu când am de la prietenele mele. Mai fac și cu atât. Mai las. Pun apă și las să fiarbă. O să pun puțin bulion, dar nu mult, foarte puțin. Și o să pun și din asta ce fac eu. Asta e de 2 ani. Am avut roșii din alea roz, de aia nu e așa roșie. Acum eu nu mai pun sare. O să pun numai puțină vegeta. Dacă doriți, puneți, dacă nu, nu. Că... Așa. Da, să mă spăl pe mână. Să punem și buiaua la loc. O să mai pun puțină apă, că o să-mi trebuiască când fac îngroșala aia. Și lăsăm să fiarbă. Și când aripile sfierte, o să... Atât. Ea nu trebuie să iasă roșie, din cauza că pun smântână, deci nu o să iasă roșie. Haideți să-mi fac ardei, salata. Am scos din congelator. Acum eu pun aici așa. Asta puneți... Opa, stai că e caldă. Asta punem după gust. Aici o să tai eu numai un cățel de usturoi. Nu tai mai mult. Dar dacă vă place, puteți să tăiați mai mult. Și mie îmi place, dar mi-e rău, mai ales de 3 zile tot am probleme cu stomacul. Eu odată dacă mi-l dereglez, fiere nu mai am. De să zic că mi-e fierea. Fiere nu mai am. Punem vegeta în loc de sare. Dar puteți să puneți și sare. Așa. Punem oțet. Eu am oțet din asta, din Austria, mai slab. Asta e mai slab. Tura asta nu mi-am adus, tura aia înaltă mi-am adus. Tura asta am uitat să mi-am. Ce gustos. Deci să vă arăt ce mai pun aici. O să pun și ulei. Așa, nu mult. Am fost până în grădină. Și eu astă toamnă mi-am lăsat pătrunjelul ăla verde de frunze. O rămas acolo. Am zis că mai bine pun și la tocăniță. Și la ardei. Acum dă așa de fain. Asta rămâne la tocăniță. Stai să pun acum un pic. Și restul rămâne pentru... Așa.
Și acum punem ardei. Eu mor după ardei ăștia. Atâta îmi place. Nu se zice ca cărnoși ca ăia roșii, dar sunt buni. Ce vreți mai mult de atât? Și punem la frigider. Vedeam, asta aici a fost la ei, asta o punem aici, că îi dă gustul bun, cum i-am vidat, ori rămas cu zeama aia. Punem capacul și la frigider. Acum să fiarbă astea și o să vă arăt eu. Astea în jumătate de ore ori fiert. Da, pun mămăliga că nu-i gata tocănița să o fac, că numai bine o să mă încadrez în timp. O să revin. Haideți să vă arăt, am pus aici o lingură de făină. Pun smântână din asta dulce. Dacă o fac ca lumea. Deci pun și lapte, dar pun și smântână. Nu știu de ce am luat o lingură. Mai bine e cutelul. Așa, și pun și lapte. Și asta fac îngroșala. Dar asta o pun când aripile sunt gata, să zic, aproape gata, mai să trebuiască 5 minute. Așa. Și aici o să pun și usturoiul ăsta. O să-l pisez. Aici în smântâna asta. Ca la ciorba de burtă. Ca să-l pun la urmă, să rămână gustul. Așa. Imediat ne uităm la aripi. Să vedem dacă sunt gata. Și o să gustăm de sare. Piper că n-am pus. Dar piperul pun eu aici la smântână. Nu pun mult, dar pun un pic. Opa. Așa. Haideți să ne uităm acum la... Să iau o furculiță să vedem. La... aripioare. Normal, mai un pic ar fi trebuit să fiarbă, că nu vreau să se spargă. Că mai fierb și cu făina și nu-mi place dacă se spargă așa. Haideți că revin. Mă uit că am din ăsta ce flexibil. Și ăsta tot se mișcă până când eu o pun. Din ăsta de filmat acum. Așa. Și lăsăm să fiarbă. Vedeți că dispare boiaua. Acum dispare boiaua. Haideți să gustăm acum. Vai!
Deci nu puteți să vă dați seama cât e de bună. Ea începe să se îngroașe acum, când fierbe. Acum nu o facem groasă, eu nu fac groasă, că nu-mi place. Acum o faceți cum vă place. Puteți să puneți 2 linguri de făină. După aia, în peste jumătate de oră, o să fac eu mămăliga. Pe când se apropie soțul să vină. Că nu... De-aia am zis că mai lăsăm să fiarbă cu astea și atunci ele se prea fierb dacă... Și o să revin. Haideți, dragile mei, să vă arăt că tocănița e gata. Nu mai fierbe. O fier făina. Uitați. Deci cam așa. Așa. Acum pun restul de verdeață ce mai am pe aici. Verdeață proaspătă din grădină, ce fain e. Și gata. O oprim. Pun capacul. Și gata. O fier destul. Aici mi-am pus o lingură de mălai. Mi-am pus sare. O să pun un pic de ulei. Așa, cam o lingură bună de ulei. La sfârșit o să pun eu unt, dar acum eu încep să pun mălaiul. Fac o mămăligă mai mare, că poate mănânc și cu lapte. Eu. Mie îmi place cu lapte. Și o las mai moale un pic. Atât. Restul să mă velesc aici, că nu mai aveam în cutie. Așa. Hai să mai pun o mânuță. Dacă puneți mălai, când puneți apă la fiert și puneți mălai, o lingură, nu vă face cocoloașe. Să nu vă speriați că face cocoloașe. Acum ai focul meu la mine tare. Eu vreau să o fac mai moale, o să vedeți cum iasă. Nici moale, dar o să iasă. Acum până începe să se umfle mălaiul. Tocănița e gata. Mămăliga, că de eu fac mai moale ca să o las să stea un pic. Păi rămâne așa fină dacă e moale. Rămâne așa fină. Eu am pus apă la ochi, dar dumneavoastră știți că la o cană de apă, la o cană de mălai, cu aceeași cană măsurați 3 căni de apă. Haideți că eu o fierb, că nu vă țin până ea începe să se îngroașe. Și după aia vă arăt. Haideți să vă arăt. Mămăliga mea e gata. Deja 25 de minute are de când fierbe. Eu o să pun unt în ea. Am 2 linguri bune de unt. O să pun. Că e multă mămăligă. Ce să vedeți ce faină rămâne. Și a doua zi, vai, a doua zi soțul mănâncă mai bine.
Vedeți că eu așa vreau să o las, mai subțire, ca să... Că ea când se întărește și rămâne așa fină, fină, rămâne. Acum mălaiul nu-i din asta de țară. Era bine să fie avut de țară. Eu vreau să gust acum de sare, că n-am gustat. Vezi ce mă ard acum? Nu mai trebuie, bun. Uite, untul s-a topit. Tot. Și oprim focul. Deci mie nu-mi place mămăliga aspră. Am văzut cum mai fac în partea Moldovei sau din aia tare. Nu-mi place. Îmi place așa mai moale, ca la noi în Banat. Nu, dar eu totdeauna nu golesc acum. Deci eu acum o mai las așa cu capacul. O mai las și după aia o golesc. Ok, o să revin eu cu farfuria, să vă arăt. Și uitați, dragile mele, asta e rezultatul final la tocănița noastră de pui cu smântână, mămăliga, uitați ce fain a ieșit, am ras brânză de oaie pe ea, o bunătate. Sper să încercați rețeta. Noi vă mulțumim și o zi faină. Bye, bye!